Bună dragilor și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce urmează în viața dumneavoastră în următoarea săptămână din momentul în care vizionați acest videoclip. Important este momentul în care vizionați această citire și nu momentul în care acest videoclip a fost postat pe YouTube. Haideți să vedem ce se întâmplă pentru voi. O să vreau să sară singură prima carte. A început citirea. Două cărți. Văd aici că analizați foarte mult un proiect, analizați foarte mult o situație profesională, unii dintre voi. Este ca și cum așteptați să vă întâlniți cu cineva pentru a rezolva o anumită problemă. Parcă vă sfătuiți aici cu o persoană mai în vârstă, pentru unii dintre voi. Pentru alții e ca și cum aveți un proiect în desfășurare în care investiți foarte, foarte mult. Unii văd că aveți o maturitate specială. Știți să acționați, știți să puneți o problemă. E ca și cum ați merge la un specialist și ați cere o părere. Poate în legătură cu modul în care voi arătați, în legătură cu o relație. Pentru cei singuri, vedeți că este o săptămână bună să aveți multă grijă de voi, să puneți foarte mult accent pe planul fizic și pe modul în care arătați, pe modul în care vă exprimați. Dacă sunteți într-o relație aici, văd că ori nu o să comunicați foarte mult cu partenerul sau cu partenera, ori în alte cazuri relația devine parcă mai stabilă și parcă un proiect vă unește sau ceva ce ține de zona aceasta a banilor. Doi de monede. Este ca și cum sunteți prinși între două proiecte, două locuri de muncă, viață personală, viață profesională. Parcă încercați aici să luați o decizie. Nu știți ce să alegeți. Unii poate aveți două locuri de muncă sau vă împărțiți între două domenii diferite de viață. Încercați să nu vă supra-solicitați, văd aici, pentru că o să apară un final. Pentru cei care vă aflați într-o relație și încă nu sunteți deciși dacă să continuați sau dacă să încheiați relația, vedeți că în această săptămână se poate întâmpla un eveniment care poate să presupună o discuție, o ieșire undeva, deodată primiți un mesaj sau deodată voi luați o decizie de a încheia relația sau de a încheia această stare de indecizie în care voi sunteți. Văd că lucrați foarte mult în această săptămână, unii dintre voi, iar alții văd că luați o decizie de a lucra foarte mult la propria voastră persoană, tocmai pentru a reuși să vă îmbogățiți sufletul, pentru a vă îmbogăți mintea, pentru a atrage în egală măsură persoana potrivită. E ca și cum v-ați aranja foarte mult, ați avea foarte multă grijă de voi. În plan profesional, văd aici că lucrați foarte mult la ceva anume. Alții pur și simplu treceți printr-o etapă prin care puteți să reparați o relație. Foarte multe cuvinte frumoase pe care le primiți și văd aici o femeie mai tânără care lucrează foarte mult și care ar putea avea un rol foarte important în viața voastră. Sfatul cărților este să fiți atenți la detalii în această săptămână, să vă ascultați intuiția și în mod special să țineți cont de ghidarea pe care vă oferă ori un copil, ori o femeie mai tânără. Este cineva care are un suflet foarte, foarte pur, ca să spun așa.
În legătură cu acest final, dragii mei, e vorba de un sacrificiu, da? Cineva lasă ceva în urmă, cineva renunță la ceva anume, la un mod de a se comporta, la o relație, la un proiect. Și văd aici un bărbat foarte tradiționalist, foarte încăpățânat, este o persoană care ia foarte greu decizii și de asemenea văd pe cineva care poate are legătură cu mediul rural sau este o persoană care consideră că trebuie să muncească și să aibă doar cât îi trebuie. Deci nu e o persoană care se aruncă așa cu capul înainte. De asemenea, văd o persoană pe care vă puteți baza și care ar putea să vă ajute în această decizie pe care trebuie să o luați, o vă poate susține în ambele domenii de activitate, vă poate fi alături. Nu e neapărat de dragoste, poate fi și un prieten, poate fi și o persoană dragă vouă. Poate fi și de dragoste, eu nu spun nu, dar nu-i pentru toată lumea legat de zona aceasta a dragostei. Ce mai văd aici este faptul că unii dintre voi, e ca și cum aveți de-a face cu o astfel de persoană care trebuie să ia o decizie și tot evită, însă finalul este inevitabil. Da? Chiar este inevitabil. Mai departe. Bun, atenție la o persoană care este foarte prinsă de ideea aceasta de bani, de a avea o stabilitate financiară. De asemenea, vedeți că o să aveți tendința să faceți excese alimentare, excese de cumpărături, exces în ideea aceasta de a avea grijă de cineva, de a sufoca o persoană. Sau aveți de a face cu o astfel de persoană, cineva care se folosește de rolul de mamă, se folosește de rolul pe care îl are într-o instituție, se folosește de poziția financiară, de poziția pe care o ocupă în societate, tocmai pentru a face lucrurile în favoarea sa. Alții, pur și simplu aveți o pasiune foarte mare pentru un domeniu și chiar sunteți în stare să investiți foarte mult acolo. Săptămâna iarăși poate să înceapă pentru voi, dar repet, din momentul în care vizionați acest videoclip, cu o perioadă în care vă studiați pe voi, o perioadă în care studiați lucrurile în jurul vostru. Vreți să vedeți exact unde vă aflați, în relația în care sunteți, în situația profesională în care sunteți. Poate unii aveți un examen sau aveți ceva de făcut. De asemenea, vedeți că este un moment în care dacă aveți vreun examen și e ceva ce ține de trecut sau o persoană din jurul vostru are un examen și e ceva ce ține de trecut, de mediul rural, de o știință din aceasta practică sau fixă, ceva ce ține și de un domeniu vechi de activitate, aici să știți că această persoană trebuie să fie foarte bine pregătită pentru a rezolva și pentru a lua acest examen. Da? Asta văd aici. Roata destinului, regele de monede, regina de... Bun, dragii mei, aici cred că unii dintre voi sunteți într-un conflict sau aveți un cuplu în jurul vostru care mereu se ceartă, care mereu are parte de conflicte. Și are legătură cu zona aceasta a banilor sau cu zona finanțelor pentru unii dintre voi. Și aici să știți că se găsește o soluție, adică roata începe să se învârtă într-o anumită direcție, ceva începe să se miște. Văd foarte multă pasiune în egală măsură. Bun, haideți să vedem, dragii mei, zodiile implicate și avem așa, zodia Fecioară, Taur, Balanță, Capricorn, Gemeni, Vărsător, Rac, Scorpion, Pești
Și cam atât, dar repet, nu este neapărat nevoie să aveți legătură cu aceste semne zodiacale. Dragii mei, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc frumos pentru vizionare și să ne revedem cu bine și la o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, iar pentru cei care doriți să mulțumiți, vă aștept cu drag să vă alăturați canalului, acolo aveți beneficii și de asemenea, dragii mei, vă invit cu drag să apăsați butonul de mulțumire sau să dați aceste videoclipuri mai departe pentru a crește numărul celor care ne adunăm aici pe canal. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă și o săptămână pe inima dumneavoastră. V-am pupat!